Salut și bine v-am găsit la un nou video pentru canal. Astăzi ne jucăm din nou Shotgun War Game. Hai să dăm încă un meci. O să folosim pe acest soldat. Aș fac și rank 16 și try 27. Acum haideți să vedem ce mai facem în joculețul ăsta. Și încă ceva. Am luat mișcarea Dead This. Ok, haideți să încercăm acum un match de team deathmatch. Să vedem cum ne va ieși. Așa, acum vreau să recuperez toate zilele în care n-am mai postat absolut nimic. Vreau să le recuperez pe TOATE, făcând o serie de aceste filmulețe. Hai să luăm și noi soldatul, pentru că vorbesc serios, eu n-am încercat mai mișcarea. Am luat-o azi dimineață și da, hai să facem așa, puf. Am mai ieșit. Am să fac mișcarea așa, instant. Iată că stau așa pregătit. Mai am încă o mișcare, hai să facem pe asta cu DAP. Nu mai ieși pe aia, de ce mi-a făcut-o? Mi-a făcut-o măcar așa. E ok. Mergem repede, luăm de aici toate gloanțele să avem full. 330, văd că e full. Avem și aolo. Ăla e acolo. Hai pe el! E bine că am revival lângă mine. Ia cum mă duc aici. Oh, nu. Nu, ok. Am uitat. La captur de flag, în schimb, aici în centru, asta să vă arăt imediat, aici, imediat, uitați, aici nu e o fel de sticlă mică care te apără. Pe tardelul ăsta, că deja devine isteric. Bă, bune? Păi, nu te crezi, sunt praf cu caracterul ăsta. Eu cu Slade sunt prafau. Mi-ar fi plăcut la joc două chestii, am spus și ce nu mi-a plăcut. Că nu poți să treci și mi-ar fi plăcut să poți să schimbi caracterul în timpul meciului. Asta ar fi fain. Pe bune sunt... Pe bune, frate! E praf caracterul, nu merge să te joci cu el. Ok. Nu știu, fata nu mi se pare ok pentru că nu trage cum trebuie. Mai fac caracter, nu. Cred că fata joacă bine, uite. Vedeți, dă mult damage, dar trebuie să stea oponent pe loc, altfel nu o să nimerești. Decât cu bune, dar fraților, bine cam aici, reviver. Dă-i run, bă. Run, mă, că mori. Ia câteva glanțe, așa. Da, deci sunt praf, n-am ce să spun cu caracterul ăsta, nici că m-am jucat prea mult cu el. La început v-am zis că m-am jucat cu ăla roșu, deci al caracter... Ce mă băi? Nu înțelegi să mă lași? Așa, bine că ai murit să mă lași, te-am dat și headshot. Unde să fac? Bă, bune, iei toate revive-urile și eu am 40 HP. Hai să luăm câteva gloanțe. Să faci și ăla. Și acum repede run. Puf, petardă în gură. Pe bune? Fate, ce mai asta, bă, aolo. Ia heal și dă-i. Dă-mi revive, dă-ți revive, ai aproape 100%. Așa, ok, deci mi-am dat revive și pot să mă duc pe aia. Am bombă. Frumos a bubuit. Hai că am omorât și pe una, cred, eu. Să luăm gloanțe, să avem aici full. Bă, unde trage băiatul? Iarăși ăsta, bă, dar ce mă enervează ăsta? Du-te, mă, că tu nici să știi, bine, știi să joci cu ăsta, dar nu ai pe noi vii. A coborât pe bune? Are făcut aproape, nu e corect. Eu aveam cât?
40 HP, ăsta avea full. Așa, din câte am zis și episodul trecut, voi face câteva episoade și de car parking, pentru cei care știu jocul. Și o să vă dau și ID-ul meu, dacă vreți să-l băgați, să fim prieteni. Du-te, fratele meu, da, ce... Ok, ia revive. Oare vă întrebați că aici nu-i folosesc pe ăla de jos, din ecran? Păi nu vreau să folosesc, dacă vă întrebați. Nu vreau să-l folosesc pentru că și să-l consum. Ăla e mai mult pentru situații de urgență. Mamă, de ce am pierdut? Aia este acolo, ia să fac așa mișcarea. Pac! Ok. Dar mie îmi zice că am ieșit pe 1. Cum am ieșit pe 2 dacă mie îmi zice că am ieșit pe 1? Ciudat. N-am făcut nici foarte multă experiență. Acum, hai să jucăm cu... Nu. Deci, hai să jucăm pe captur de flag, cum trebuie, așa, țac. Am și pe Willow, dacă vreți să încercați un mel de sniper, aveți și Willow acolo. Deci aveți niște chestii spre ea. Ranger. Ok, ați văzut și voi ce scrie. Ok. Deci, pentru cei care au dat follow-ul finit, le mulțumesc și cei care au făcut-o să-mi lase și mie în comentarii asta. Și încă n-am văzut ce nume să-mi pun. N-am văzut că a scris ceva, oameni buni. Ok, să mai dăm un mes și încheiem și noi episodul. V-am zis, seria asta nu o să fie nici foarte lungă, nici foarte scurtă. Să fie așa, cât de cât preferabil. Ok, iar sunt primul. Hai să facem mișcare. Bă, bune, dar frate, nu pot să fac nicio mișcare. Dacă facem atunci, acum să facem așa, uite că mi-a ieșit cât de cât. Ei, lăsați că fac în pun steagul. Da, vreau și eu caracterul. Asta și se joacă de 9 zile de la echipul ăsta. Fața mea să aibă pe loc să te arăt abonaților. Bine, dacă n-ai chef. Așa. Să fugim. Sunt invizibil. Nu voi fi atacat că sunt invizibil. Nu știu dacă e de bun să fost steagul, dar de ce să nu? Da. Harta asta e destul de bună pentru caracter. E zona unde poți să fugi repede să ajungi la destinația să facă neapărat steagul, dar nu e problemă pentru că el nu poate să facă nimic are steagul nostru până nu-l are pe al lor. Deci ca să poți să pui steagul ai nevoie de ale echipei tale. Așa că eu să stau fain frumos în bază. Bă, nu, ăștia câștigă. Câștigă, bă, nu te cred. Bă, băjeți, de ce nu mă ajutați, mă, băjeți? S-a oprit la fix. Hai mă, fără steagul, bă, lasă-mă, bă, că... Da, mă, că mi-am dat boost. Folosește boostulica. Hai, că a făcut scor, care a fost prostul, care... Măi, știi să stea unul în apărare, asta e clar și mereu fac asta. Dacă sunt iepure, n-am de ce, pentru că de obicei unul din ăsta, caracterele astea stau în bază, nu iepurele, pentru că iepurele are super viteză. Să meargă în față cu power, asta e avantajul lui. Hai că stau eu în bază, băieți. Da. Și shotgun. Shotgun. What? Prima oară când am văzut că avem acoperiș așa. Ok. Oh my god! Oh my god! Shotgun-ul ăsta nu abia că trage. Hai, shotgun-aș. Haideți. Off. Dă-i, mă. Ia că mă bag așa, pac.
Pac, pac, frumos. Mersi, tipul, că m-ai ajutat, așa. Mergem înapoi în bază, păzim așa frumos. Dacă unul fură. Și ne băgăm aici, ne ascundem. Ascundem așa. Și ne dăm așa ascunși. Că s-a mișcat stegulețul, mai intrăm și noi. Hai să stăm cu pistolașul. Pă bune, bă, deci nici n-am știut că vine aia. Păi dați înapoi pe videoclip să vedeți că eu nici n-am știut, dar m-am dus așa puțin în față. Să dacă vin și o dată, puf, în drept așa plesc. Ha, mă, că a fost tare. Uitați-vă înapoi, că a fost cam ciudat. Să dați înapoi pe videoclip. Așa. Ok, să se termine meciul ăsta, că ăsta un punct. Nu-ți mai puede, te să fug eu. Hai să ne facem invizibil, să nu ne vadă. Să-mi furăm singuritul, nu-i problemă. Pă bune. Ok, deci prima oară am murit pe meci. Sau a doua. Bă, sincer, uite-mă pe mine, ce drăguț. Pă bune. Ok. Mă scuzați că am zis pe bune, mă gândeam la ceva. Așa. Da, nu mai mă chinui că pierdem, dacă nu ajung. Ok. Și când simt că deja trage în mine, pur și simplu, pac, mă fac invizibil. Pentru că atunci nu pot să tragă în mine. Avantaj ego. Pac. Bă, bune. Trebuie să-l dau mai târziu. Numai HP, bă, băieți, apărați-mă, bă. Bă, colegii mei sunt bătuți în cap. Frate, e ce nu mă aperi, mă? Lostomovent. Nu știu. Ok, aparent cam atât a fost cu meciul ăsta, o să pierdem și meciul ăsta. Scuze că am făcut meciul ăsta de loseri, numai lose. Am pierdut ambele meciuri, un pariu. Puf, viteză. Asta nu mă vede? Bună. Mă, că vreau să omor pe asta, că mă plicatisește. Măcar i-am dat la aia kill și i-am dat revanșă. Măcar m-am răzbunat. Hai, mă, du-te. Da, tipul ăsta să meargă mai repede. Uite așa, mă, că i-a dat sten. E ok. Of, ălei, în aproape ne-a luat stegulețul. Dă-i busulica. Of, e chiar așa greu să-l omor pe ăsta. Pe bune? Na, eu m-am ocupat de el. E chiar așa greu. Și meciul ăsta e ca și pierdut. Pe bune. Plesc. Măcar să încerc să nu mor. Aici eu ziceam să încerc să nu mor și fix asta s-a întâmplat. Of. Nu mai te chinui, boss, că avem meciul pierdut. Da, deci 2 meciuri pierdute. Game-ul mare. Nici n-am făcut mare level. Și să sperăm ca mâine la următorul video să fie mai ok. Și păi, cam atât a fost cu acest video. Și rămâne pe data viitoare. Așa, deci încă o dată lăsați-mi în comentarii ce nume să-mi pun și vă rog frumos, cei care încă n-au făcut-o și să mă înscriți, cei care nu au făcut-o deja să-i dea follow lui Adfiniz, să-i dea, vă rog eu din tot sufletul. Și după aceea să-mi ziceți în comentarii cum aduceți să mă numesc și să-mi ziceți și care ați dat follow lui Adfiniz. Deci cam atât a fost cu acest video. Vorbim data viitoare.